Apele sunt tulburi, având în vedere că rapperii sunt porniți din nou unul împotriva celuilalt. Recent, o luptă între Eminem și Machine Gun Kelly a izbucnit. Acest conflict aparent spontan are de fapt câțiva ani în spate, ambele tabere nutrind animozitate de intensități variabile. Fanii au simțit imediat impactul furiei lui Eminem după lansarea piesei Not Alike, la fel și adversarul său. După ce au ascultat piesa, mulți s-au întrebat de ce Eminem i-a spus pe numele lui Machine Gun Kelly. Când Eminem a spus numele fiicei sale, Hailey, se referea de fapt la un tweet de-a lui Machine Gun Kelly din 2012, în care acesta a spus următorul lucru despre tânăra domnișoară. Deci tocmai am văzut o poză cu fiica lui Eminem și trebuie să spun că e sexy rău, în cel mai respectabil mod, deoarece M e regele. Indiferent că a spus ce gândea sau nu, aceste cuvinte îl vor bântui până azi. În 2015, Machine Gun Kelly a vorbit cu alți artiști despre aceste comentarii, făcând aluzie la consecințe severe de lungă durată. Pe scurt, Machine Gun Kelly s-a simțit respins după o lipsă de judecată, încercând să se apere cu următoarea declarație. Au apărut poze cu Hailey și aveam cam 20-21 de ani la acea dată. Am spus că e frumoasă cu tot respectul cuvenit. Eminem e regele. Ce am spus greșit? Am mărturisit că acel tweet a dus într-un final la respingeri de tot felul, în care diverse posturi de radio și publicații au început să evite muzica lui Kelly. Acesta contraatacă și se descarcă pe un instrumental de la un recent colaborator de-a lui Eminem. Îl descrie pe Eminem ca un bărbat în vârstă care urlă la nori, amintind și de avansul gradual spre vârsta de 50 de ani. Apoi vorbește despre consecințele tweet-ului, ceea ce l-a făcut să fie refuzată colaborarea cu Shade 45. Apoi, i s-a cerut să-și ceară scuze pentru postarea referitoare la Hailey. Rapperul replica: marele taur al rapului nu poate accepta o furisită de glumă. În timpul unui freestyle de-a lui LA Lakers din 2017, Kelly a declarat: sunt propriul meu rapper preferat în viață, deoarece fostul meu rapper preferat mi-a distrus colaborarea cu Shade 45. În 2018, Kelly a continuat să preseze scena industriei muzicale, trimițând câteva atacuri pe tema No Reason a lui Tech-9 și în cele din urmă solidificându-și locul pe lista neagră a lui Eminem. Când albumul Kamikaze a fost lansat, câțiva oameni au fost cruțați de mânia lui Marshall Mathers. Cu toate acestea, Kelly nu a scăpat și se numără printre cei mai proeminenți artiști atacați de Eminem pe noul album. Astfel, Kelly s-a concentrat pe omul care, cu ceva timp în urmă, în viziunea sa, purta numele de rege și uite așa a luat naștere piesa Rap Devil, creând o ironie la adresa lui Eminem, acesta din urmă fiind considerat în mod continuu Rap God. Cu toate acestea, Kelly a venit cu unul dintre cele mai bune diss track-uri pentru Eminem, de la The Loose Change încoace. Chiar fanii lui Eminem au ajuns să-l respecte pe Machine Gun Kelly pentru că a avut curajul să-și aleagă o asemenea țintă. Folosind un instrumental de la colaboratorul recent al lui Marshall Mathers, Ronnie J, Machine Gun Kelly a început să-l atace pe M. Kelly a reușit să implice și viața personală a artistului pe piesa Rap Devil, referindu-se la evenimentul cu iubita lui G-Eazy, dar M nu și-a dorit niciodată să-și trăiască viața personală în conflicte. Având în vedere modul în care Kamikaze a dovedit că Slim Shady încă mai există, acesta și-a recâștigat dorința de sânge. Astfel, pe 14 septembrie, M lansează oficial piesa Kill Shot, ca răspuns pentru Machine Gun Kelly. În prezent, piesa are peste 100 de milioane de vizualizări și e în topul celor mai de succes piese ale anului 2018. Pentru o scurtă perioadă a existat o poveste în care Eminem a fost considerat irelevant. Activitatea recentă dovedește în schimb că această poveste a fost complet falsă. Kill Shot a rupt topurile muzicale, iar artiștii precum Jay Electronica și Iggy Azalea au luat în discuție abordarea nemiloasă a lui Slim Shady. Tu ce părere ai despre acest conflict? Cine crezi că a fost mai bun, Eminem sau Machine Gun Kelly? Vă aștept opinia în secțiunea de comentarii, noi o să ne auzim cu alte episoade și baftă în ceea ce faceți.